Un Dumnezeu al iubirii. Iubirea este numele pe care Noul Testament îl dă lui Dumnezeu. Indiferent cât de mult înțelege omul iubirile pe care le trăiește, este sigur că acestea, atâta timp cât sunt vii, angajează infinitatea și eternitatea. Însă nici infinitul, nici veșnicia nu stau la dispoziția ființei finite care este omul. Prin urmare, avem nevoie de un temei adecvat pentru ca iubirile noastre să nu fie simple iluzii. Doar un Dumnezeu al iubirii poate înțelege anvergura absolută a declarațiilor și angajamentelor noastre de dragoste. Există mai multe concepții și definiții metafizice despre Dumnezeu, că ar fi substanța tuturor lucrurilor, cum se întâmplă în panteism, primul mișcător, cauza tuturor, principiul cunoașterii, scopul tuturor lucrurilor și așa mai departe. Însă Dumnezeul creștinismului este mai întâi de toate un Dumnezeu personal, creator și proniator al lumii văzute și al celei nevăzute, care nu doar că știe ce înseamnă dialogul și comuniunea, dar cunoaște dintotdeauna dragostea. Există un singur Dumnezeu. Aceasta este afirmația neîndoielnică de credință. Este unul în ființa sa și întrăit în persoane, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Paradoxul pare de nedepășit, fiindcă atât unitatea lui Dumnezeu, cât și treimea persoanelor sunt afirmate deopotrivă. Cele trei persoane divine nu înseamnă trei Dumnezei. Creștinii nu pot fi acuzați că sunt politeiști sau triteiști. La rândul lor au acuzat această opinie ca fiind eretică. Tatăl este principiul care împărtășește ființa sa Fiului prin naștere și Duhului prin purcedere, păstrând unitatea de natură. Paradoxul acesta spune însă și altceva, că Dumnezeu fiind unic și tripersonal deopotrivă, cunoaște dragostea dintotdeauna, de dinainte de orice început, de dinainte de orice creație. La început a fost iubirea, afirma părintele Dumitru Stăniloae, accentuând afirmația că Dumnezeu este iubire. Iubirea și comuniunea dintre Tatăl, Fiul și Duhul există așadar din veșnicie și pentru veșnicie. Acesta este un punct esențial, care ne obligă să judecăm totul în lumina dragostei. Dacă Dumnezeu ar fi fost o singură persoană, El n-ar fi fost iubire, iar accentul ar fi căzut pe respectarea legii, ca în iudaism, sau pe supunerea absolută, ca în islam. Un Dumnezeu într-o singură persoană ar fi fost chiar inferior omului. Citez, căci oamenii sunt capabili de a arăta comuniunea iubirii, adică absolutul existenței, comuniune superioară iubirii egoiste a Dumnezeului monopersonal, oricât de mare ar fi El. Încheiat citatul. Cât despre o iubire a unui Dumnezeu non-personal, aceasta este pur și simplu nonsens. Dumnezeul Trăime își revarsă iubirea sa infinită asupra oamenilor, pe care îi cheamă la cea mai înaltă comuniune, după ce, prin Fiul care s-a întrupat și s-a răstignit din iubire pentru oameni, a venit la cea mai mare apropiere de om. Copleșitoare, iubirea lui Dumnezeu cuprinde întreaga creație și îi ridică pe oameni la o dragoste asemănătoare cu cea dintre Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, care să-i cuprindă chiar și pe vrăjmași. Așa ne învață Evanghelia lui Hristos, vestea cea bună, ce reprezintă tot ce s-a rostit mai înalt în istoria Spiritului cu privire la dragostea lui Dumnezeu pentru creația sa. Pot deveni însă aceste învățături teologice despre iubirea nebună a lui Dumnezeu dovezi în favoarea existenței Lui? Oare în afara credinței n-ar fi ele simple cuvinte, patetice, sublime, dar fără realitate? Pentru a răspunde va trebui să privim mai aproape la iubirea noastră umană pe care o cunoaștem. Există mai multe momente esențiale în experiența iubirii, dar pentru construcția argumentului de față ne interesează pentru moment două. Cel al jertfei de sine, similar dăruirii de sine, și cel al infinității sentimentului. A renunța la sine pentru celălalt certifică autenticitatea dragostei, care chiar dacă riscă întâlnirea cu moartea, ca moartea e de tare, după cum ne spune Cântarea Cântărilor. Capitolul 8, versetul 6. Esențială pentru iubire, renunțarea la sine poate ajunge până la sacrificiul suprem pe care îl sfidează și îl depășește. Oare un Dumnezeu care nu moare pentru om, din dragoste de om, este cu adevărat iubire? Răstignirea lui Hristos este semnul autenticității și deplinătății iubirii lui Dumnezeu față de om și soluția unică și complicată în fața suferinței.
Fără acest moment esențial, omul i-ar fi putut imputa lui Dumnezeu, pornind de la suferința prezentă în această viață, că iubirea lui nu-i decât o serie de porunci și o seamă de cuvinte. Patimile Fiului lui Dumnezeu dau dovadă de măreția iubirii aflate în joc. Cei care nu cred pot să ignore acest moment revelator, însă ei nu pot spune că nu face parte dintr-o poveste de dragoste în care Creatorul își arată, coborându-se pe sine, marea sa iubire față de creația sa. Răstignirea lui Hristos dovedește autenticitatea iubirii divine față de om și faptul că suferința este transfigurată prin această iubire. Celălalt element esențial este infinitatea. A iubi pe cineva înseamnă a angaja infinitul și eternitatea, înseamnă a depăși timpul, devenit deodată doar un moment al sentimentului sublim și al devotamentului definitiv. Pentru cel ce iubește nu există iubire finită, fiindcă el trăiește la un mod absolut acest sentiment care se deschide către eternitate. Pentru iubire, moartea rămâne undeva în urmă, depășită. Jurămintele îndrăgostiților vizează eternitatea. Iubirea părinților față de copii nu cunoaște limite temporale. Experiența infinitului poate ușor deveni o deziluzie și realitatea o infirmă adeseori. Iubirile mor, se sting, se schimbă, se trădează. Dezastrele iubirilor noastre sunt într-o contradicție flagrantă cu intensitatea și sublimul sentimentului, cu nevoia lui de infinit. Iubirea adevărată respiră doar sub cerul eternității. Pentru ca distanța dintre realitatea tristă și experiența infinitului să nu demaște iubirea ca pe cea mai mare dintre iluziile noastre, e nevoie de Dumnezeu. Acesta este un postulat. Dumnezeu trebuie să existe pentru ca infinitatea sentimentului iubirii pe care o experimentăm în această viață să nu fie doar o iluzie, ci să aibă realitate. Dumnezeu este așadar orizontul necesar al puterii noastre de a iubi. Fără el, ne prăbușim cu iubirile noastre în nonsens și autoiluzionare. Mai mult decât atât, Dumnezeu ne oferă dragostea Lui absolută și desăvârșită. El este cel dintâi în iubire și perfecțiunea dragostei sale ne învață cum să iubim. Citez: să iubești pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta și din tot sufletul tău și din toată puterea ta și din tot cugetul tău, iar pe aproapele tău ca pe tine însuți. Luca 10:27. Așa ne spune Evanghelia bazându-se pe legea lui Moise. Fără Dumnezeu, iubirea noastră poate să se destrame, ori poate transforma în idol pe cei pe care iubim. Paradoxal, este nevoie de Dumnezeu pentru ca iubirea noastră să fie deplină și să nu se preschimbe într-o idolatrie bolnăvicioasă. Citez: noi iubim pe Dumnezeu fiindcă El ne-a iubit cel dintâi, încheiat citatul, sădind în noi căutările dragostei și tot El ne oferă o experiență a iubirii demnă de acest nume. Pentru a-l parafraza pe Cioran: atâta timp cât iubim, Dumnezeu există. Fie Dumnezeul adevărat când suntem credincioși, fie idolul pe care iubirea noastră l-a confecționat și pe care îl înzestrează cu atribute divine. Dumnezeu este Cel care salvează iubirile noastre de la derizoriu. Infinitatea iubirii noastre, infinitate imposibilă în fapt, dar experimentată în sublimul iubirii, are nevoie de o eternitate pentru a se manifesta. Sfântul Grigore de Nisa avea dreptate când vedea mișcarea iubirii în eternitate ca o creștere continuă din stare în stare. Epectază o numea el. Iubirea noastră are nevoie vitală de nesfârșirea împărăției viitoare.